Bun găsit, dragii mei! Astăzi vom pregăti un colac deosebit pentru botezul copilului sau pentru nunta tradițională. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie pentru această rețetă. Pentru aluat avem nevoie de următoarele ingrediente: 450 de ml de lapte călduț, 1 kg de făină cu 10% proteină, 80 de grame de unt topit și răcit, 120 de ml de ulei vegetal, 2 ouă întregi plus 2 gălbenușuri, 160 de grame de zahăr, 12 grame de sare și 25 de grame de drojdie proaspătă sau 8 grame de drojdie uscată. În plus, mai avem nevoie de un ou și câteva linguri de lapte pentru a unge colacul, o lingură de zahăr și puțină apă pentru a-i da luciu și de aproximativ 50 de grame de unt pentru a unge foile de la flori. Pentru început vom cerne făina, nu doar pentru impurități, ci și pentru a fi mai aerată. În felul acesta vom obține un colăcel mult mai pufos. Următorul pas este să activăm drojdia. Punem într-un castronel drojdia proaspătă sau 8 grame de drojdie uscată. Adăugăm o linguriță de zahăr, care are rolul să ajute la activarea drojdiei. Adăugăm 2-3 linguri de lapte călduț și o lingură de făină și amestecăm până vom încorpora toate ingredientele. După omogenizare, lăsăm 10 minute la odihnă pentru activarea drojdiei. După 10 minute, drojdia este activă, așa trebuie să arate, să fie plină de bășicuțe. Facem o gropiță în grămăjoara de făină și adăugăm maiaua. Peste laptele călduț adăugăm zahărul rămas și amestecăm până se dizolvă. Aveți grijă cu ingredientele lichide, nu trebuie să fie fierbinți pentru că vor omorî drojdia. Ouăle le vom bate puțin cu o furculiță și le adăugăm și pe ele. Sarea o vom pune pe margine ca să nu intre în contact direct cu drojdia pentru că îi va încetini fermentarea. Un alt lucru foarte important este ca toate ingredientele solide să fie la temperatura camerei. Amestecăm ușor cu lingura, apoi cu mâna, până la încorporarea tuturor ingredientelor. Cantitatea de făină întotdeauna diferă în funcție de cât este de uscată și de marca pe care o folosim. Dacă aluatul este foarte apos, mai adăugăm puțină făină, iar dacă aluatul este foarte vârtos, mai adăugăm puțin lapte călduț. După ce am amestecat toate ingredientele și am obținut un aluat lipicios, îl vom transfera pe masa de lucru unsă cu puțin ulei pentru a-l frământa mai bine. Frământarea de mână nu trebuie să depășească 15 minute. Dacă frământați cu un robot de bucătărie, 10 minute de frământare sunt suficiente. Amestecăm uleiul cu untul topit și răcit și le adăugăm puțin câte puțin în timp ce frământăm. Nu adăugăm o altă cantitate de grăsime până nu am încorporat-o pe cea de dinainte. După ce am încorporat toată grăsimea și am obținut un aluat elastic și nelipicios, îl vom transfera într-un bol uns cu puțin ulei. Acoperim cu folie alimentară și lăsăm aluatul la dospit până își va dubla volumul, aproximativ o oră.
După aproximativ o oră, aluatul și-a dublat volumul. Ungem masa de lucru cu puțin ulei și trecem la împărțirea aluatului după ce îl frământăm puțin. Cântărim aluatul pentru a-l împărți mai ușor. Gramajul din imagini este doar orientativ, la dumneavoastră cu siguranță va fi altul, în funcție de câtă făină a intrat la aluat. Împărțim aluatul în două părți egale, una o vom da deoparte, iar cealaltă o vom împărți în 6 părți egale, de aproximativ 164 de grame fiecare. Din fiecare bucată de aluat vom forma mingiuțe de aceeași mărime. Una dintre ele va fi centrul pâinicii și o vom așeza la jumătatea tăvii, iar pe celelalte le vom da deoparte și le acoperim cu folie alimentară. Revenim la cea de-a doua bucată de aluat. După ce o împărțim în 8 părți egale, vom forma o mingiuțe de aceeași mărime. Aceste 8 mingiuțe le vom așeza în jurul mingiuței din centru. Ca să crească frumos, le vom strânge cu un inel de 22 de centimetri pe care îl vom unge bine cu ulei. Acoperim cu folie alimentară ca să nu se usuce și între timp vom forma împletitura de 4 șnururi pe care o vom așeza pe margine. Întindem cele 4 mingiuțe în rulouri de aproximativ 110 cm. Șnururile le vom întinde pe rând puțin câte puțin, nu le vom forța pentru că se vor rupe. Pe cele pe care nu le întindem, le ținem tot timpul acoperite cu folie de plastic pentru a nu se usca aluatul. După ce le-am întins suficient, le unim la un capăt și le pudrăm cu puțină făină ca să nu se lipească când le împletim. Regula la această împletitură este foarte simplă. Vom lucra cu ele în pereche. Vom începe cu cele 2 șnururi din jumătate. Când urcăm unul dintre ele, îl coborâm pe celălalt în locul lui. Cu cele din margine vom proceda astfel. Pe cel din dreapta îl ducem în stânga, iar pe cel din stânga îl ducem în locul lui. Continuăm cu cele din jumătate, vom urca unul, iar pe celălalt îl coborâm în locul lui. Procedăm astfel până când vom termina împletitura. Este foarte greu să înțelegeți împletitura când se face cu șuvițe așa de lungi. Pe canalul meu de YouTube găsiți alte filmulețe cu împletitura de 4, făcute foarte încet și cu șuvițe mult mai scurte. O să vă las aceste filmulețe jos în descriere. Tăiem capetele împletiturii și o așezăm în tavă după ce înlăturăm inelul.
După ce am așezat împletitura, îi unim capetele și le strângem foarte bine ca să nu se desfacă la cuptor. Acoperim cu folie alimentară și trecem la următorul pas. Peste ultima mingiuță de 164 de grame vom pune aluatul rămas de la împletitură, iar apoi îl vom împărți în 3 bucăți egale. Formăm 3 mingiuțe și le întindem cu sucitorul în 3 foi cu diametru de aproximativ 15 cm. Ungem foile cu unt și le așezăm una peste alta. Așezăm și ultima foaie, pe aceasta nu o vom unge cu unt și trecem cu sucitorul peste ele pentru a le lipi. După ce le-am nivelat, tăiem foile în 8 părți egale cu ajutorul unui tăietor de pizza. Pe fiecare triunghi în parte voi face o tăietură de 3 cm jumătate cu ajutorul unui șpaclu. Trecem vârful triunghiului pe dedesubt prin deschizătura formată și unim celelalte capete pe dedesubt. Formăm și celelalte fundițe în același mod. Batem un ou cu puțin lapte și ungem colacul cu el. Așezăm fundițele pe colac, la fel ca în imagine, și le ungem și pe ele cu ou amestecat cu lapte. Coacem colacul la cuptorul preîncălzit la 170 de grade pentru 35 de minute. Între timp, voi pregăti decorul pentru colac, floricelele albe. Aceste floricele se fac cu un alt tip de aluat. O să vă las linkul cu această rețetă jos sub acest filmuleț. Aluatul pentru flori trebuie pregătit cu cel puțin 30 de minute înainte și ținut la frigider până în momentul în care vom face floricelele. După ce întindem aluatul, tăiem 2 fâșiuțe și formăm o împletitură. După ce facem împletitura, tăiem vârfurile și dăm șnurul deoparte. În continuare vom pregăti floricelele. Pentru a decupa floricelele cu ușurință, pudrăm aluatul cu făină pe ambele părți, imediat după ce l-am întins. Pentru floricele am folosit o formă pentru biscuiți. După 35 de minute, scoatem colăcelul de la cuptor și îl decorăm cu floricelele pregătite. În cazul în care nu-l vom decora cu floricele, lăsăm colăcelul la cuptor aproximativ 45 de minute sau până când s-a rumenit frumos. Pentru a lipi floricelele de colac, vom unge cu puțin albuș de ou.
După ce decorăm cu floricele, vom da colacul la cuptor la 170 de grade pentru aproximativ 10 minute. După ce s-a rumenit frumos, scoatem colacul de la cuptor și îl ungem cu un sirop făcut din puțină apă și o linguriță de zahăr. Lăsăm colăcelul să se răcească complet, iar apoi îl putem servi. Haideți să vedem și cum arată în interior. După cum vedeți, este foarte, foarte pufos și nu vă mai spun cât de bine miroase. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Sper că v-a plăcut și sper să o încercați și dumneavoastră. Dacă vă plac rețetele mele, distribuiți-le și prietenilor dumneavoastră, dați-mi un like și lăsați-mi un comentariu pe YouTube. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine, vă doresc toate cele bune și vă aștept cu drag și la următoarele rețete. La revedere!